Păi salutare, dragii mei, și bine v-am regăsit! Dacă sunteți în căutarea unei mini-vacanțe pentru căței, da, și pentru oamenii lor, bineînțeles, vă prezint omul ideal. Organizează tot felul de tabere de socializare, la munte sau la mare, workshop-uri de dresaj, dar și petreceri pentru căței la piscină. Denis Toader este omul potrivit, responsabilul pentru distracția cățeilor. Aici la noi în studio. Bine ai venit, dragule! Bine v-am găsit și mulțumim foarte frumos pentru invitație. Și cu animalele astea? Păi am venit cu gașca completă, pentru că, cum spuneai, avem o petrecere la piscină weekendul acesta și am venit cu seniorul, să zic așa, nu chiar seniorul, el e Papi, ea e Lucica și ea este Caia, cea mai proaspătă adoptată. Ele două au fost adoptate și el a fost labradori. Da, ele două și ele golden, că stă cu spatele, dai golden. Da. El e mai cominte, mai 6 ani. Plictisit. 6 ani, da. Și ele sunt cât? Ea a făcut 1 an pe 16 mai și 2 ani pe 15 august. Bă, dar țapă-ne la 1 an. Da, păi na, și mănâncă, că na, sunt labradori păi și mănâncă, sunt mai nu sunt ajutoarele tale? Păi da. Păi, vezi? Auzi, hai să te întreb o chestie. Tu faci tot soiul de ce am prezentat eu acolo. Ești dresor cumva? Nu sunt dresor. Sunt doar organizatorul acestor evenimente, însă după atâția ani de lucrat și văzut foarte mulți dresori, am colaborat cu foarte mulți dresori din țară, am învățat și eu destul de multe lucruri și pot să gestionez căței mei, căței altora, taberele și așa mai departe. Dar nu pot să spun că pot să ofer un curs de dresaj sau nu aș face așa. Dar se fac chestii de dresaj în tabere? Da, cu dresori? Da. Deci vin și dresori. Vin și dresori, de cele mai multe ori avem dresori în tabere. În momentul în care eu simt că nu fac față într-o tabără, că nu sunt capabil să gestionez atâția căței sau anumiți căței, atunci tot timpul chem ajutoare. Foarte. Sau dacă avem tabere specifice, cum sunt tabere, avem cantonamente de dresaj sau workshop-uri tematice, atunci vin specialiști din domeniul canin și cu ei facem aceste tabere. Deci chem omul potrivit acolo, nu? Da, încercăm să alegem oameni din țară și chiar și acum încercăm să aducem și din afară oameni care, adică să aducem pe cei mai buni, să educăm și să informăm comunitatea cu cele mai bune informații pe care le putem găsi. Am văzut în pozele tale niște oameni cunoscuți de la Clubul Câinilor Utilitari. Da, sunt partenerii noștri. Bogdan, îi știm și dai seama, sunt prietenii noștri. Da. Zi-mă, vreau să întreb o chestie, două, dar mai întâi asta. Cum te-a lovit chestia asta cu evenimentele și cu workshop-urile și cu ce faci tu? Ce făceai înainte? Iubirea față de căței sau față de animale o am de când mă știu. Părinții mei sunt amândoi veterinari. Cred că am avut câine dinainte să mă nasc. Ești... Da. Și pe urmă, undeva pe la 25 de ani, mi-am dat seama că îmi place să organizez evenimente. Am descoperit pasiunea pentru organizarea de evenimente și într-o vară... Ești din Făgăraș? Da, așa. Sunt din Făgăraș, dar am locuit foarte mulți ani la București. Așa. Acum nu pot să mai spun că locuiesc într-un singur loc, pentru că taberele, evenimentele... Și în același timp și acolo. Da, exact, ceva de genul. Da, și... Făceai evenimente înainte, ai spus culinare sau ce? Am lucrat la petreceri de copii, după aceea am început să organizez niște evenimente personale, am avut mai multe proiecte înainte de... Ți-ai făcut mâna? De asta. Da, să zicem într-un fel. La un moment dat mi-a venit ideea să organizez prima tabără de căței și am unit pasiunea pentru evenimente cu iubirea față de animale. Acasă la Făgăraș aveam și pe mama un medic veterinar în tabere. Au fost deci toate... putea să spună ceva, fain. Da, am avut toate ingredientele, exact. Și plus că și gătește în tabere dacă... Ce gătiți în tabere? Pentru căței? Și pentru căței și pentru oameni. Pentru căței mai mult gătesc eu, mama gătește pentru oameni și mulți din clienții noștri, dacă vorbiți vreodată cu eu, să știți că pentru... Ce mâncare bună! Da, exact. Mâncare comfort food, din Ardeal, din asta adevărată. Ceaun, chestii, grătară, ciorbe cu tarhon. Aia cu zam, cu afumătură și tarhon, ai preferat.
căței, ce mănâncă? Ce mâncare le gătești? Nu le gătesc mâncarea de zi cu zi, le gătim niște recompense, niște trituri, niște jumbuș-lucruri. Oricum, nu gătesc doar eu și oamenii, adică în tabere tot timpul avem experiențe și încercăm să-i punem pe oameni să participe la activitățile de genul ăsta și avem atelier de gătit recompense, acum facem brioșe. Recompense, dar stai mici, chestii mici. Chestii biscuiței, chestii, de exemplu, jumări, cum Da, ceva de genul, piei de cartofi, de asta nu. De exemplu, acum că e sezonul cu dovleacul, coacem dovleacul, îl amestecăm cu tot felul de ingrediente și pe urmă putem să facem... Mănâncă dovleac? Da, căței pot să... Pumpkin. Bine, nu știu dacă îl mănâncă așa de plăcere unii, ele cred că sigur mănâncă, dar îl introducem în rețetă și evident introducem și suplimente, ceva care să miroasă mai interesant decât dovleacul, un ulei de pește sau un... o conservă, carne, ceva acolo. Pentru că ei trebuie să consume și puțină carne. Obligatoriu. Păi n-au canini. Da. Ei sunt fericiți în tabără. Da, eu consider că sunt cei mai fericiți, căței din taberele noastre sunt cei mai fericiți. Asta ne și dorim, asta este principalul nostru scop. Să plece câinii fericiți și oamenii fericiți. Tocmai de aceea și sloganul nostru este tabere pentru căței și oamenilor. Exact. Nu sunt tabere pentru oameni și cățeilor. Pe asta am și prezentat la început și zic că, și oamenii lor, zic, sună cam, dar zic, e cool. Da. Ei sunt importanti, cum zic și eu, sunt bineveniți și oamenii la emisiunea noastră. Dacă poate să vină și oamenii, da. Dar ei, da, și în același timp, în momentul în care vezi că pleacă omul fericit, e clar că a plecat și câinele fericit, tot timpul este și. Și cu chestia că poate mai vine și data viitoare. Da, cu am văzut acolo câini, tabere pentru căței mici. Da. Îi împarți în categorii de greutate, de mărime? Detalii. Am început de curând, de când și cu piscina am început adică ne-am dat seama că cei de detalie mică sunt un pic mai, le e mai greu să socializeze cu niște căței mai mari și atunci am decis să facem tabere specifice de talie mică sau petreceri la piscină de talie mică. Sunt și nevoi diferite? Nu neapărat nevoi diferite, doar că oamenii le văd diferit. Adică am impresia că dacă e un câine mic, nu are nevoie de atâta atenție. Așa. Doar tocmai de asta noi vrem să promovăm și căței de talie mică, să înțeleagă oamenii că și un câine de talie mică are nevoie de dresaj, are nevoie de socializare. Dacă e mic, nu trebuie să stea doar în apartament. Dacă e mare, nu trebuie să iasă afară. Adică e... Da, foarte fain. Și atunci asta încercăm să ajutăm și comunitatea oamenilor care au căței de talie mică și medie să se simtă în siguranță, căței să fie mai în siguranță decât la o tabără normală. Oricum, noi la tabere facem selecția în funcție de asta. Adică dacă avem un câine de talie mică care s-a înscris primul, pe urmă vom merge pe direct. Nu neapărat doar talie mică. Papi pui. Da. Papi pui, că el e papi, da. Papi pui cu vaccinul făcut, bănuiesc. Da. Papi, după vârsta la care pot ieși afară, cu siguranță pot veni. Chiar le recomandăm orice fel de tabără. Avem și tabere specifice pentru ei. Da, tot așa, de papi, dar pe acelea punem foarte mult accent pe dresaj, pentru că de asta are nevoie omul la început. Da. Exact. Și că acum merg astea țăcănelele astea, că nu ne poți zice yoga cu papi. Da, papi yoga cu căței. Adică stau alea întinse pe burtă și cu 3 căței pe ele care sforeie și e yoga totală. Da. E un trend, să zic așa. E un trend, nici noi nu suntem foarte mari fani, dar na. Căței se simt bine oricum, asta e important. Da. Contextul nu contează. Să zicem că se simt bine. Bă, vreau să spun o chestie acum. Am înțeles, aveți piscina. Bă, da, bătăi cu frișcă, nu aveți? Băi, cu frișcă nu, am făcut în tabere de copii, pentru că facem și tabere de copii și căței. Acolo sunt tabere pentru copii și cățeilor, nu mai e invers, că acolo... Sunt copii și căței? Da, copii singuri. Deci vin părinții, îmi lasă copilul, lasă cățelul și pleacă. Și s-ar de fericiți părinții și că am scăpat și de copil și de câine. A scăpat și de copil și de cățel, perfect. Da. Bine, nu pleacă chiar de tot, pentru că suntem în zona aia la munte acolo. Ei se duc, se cazează și au o cabană, se întâlnesc toți părinții acolo, fac un chef la cabană. Îl văd murdar acolo, băi, îl spălăm sau facem altul, zice că știi cum e cu... Da, eu am făcut cu copii, am făcut și eu de-astea workshop-uri, de fapt făceam. Și bineînțeles, la final era o chestie cu baloane. Zic, băi, lasă-mă baloane. Da, era o refulare.
frișcă, tată. Da. Celebrele bătăi cu frișcă din filmul Mut, știi? Da. Aia vreau să zic, ce a fost acolo. Noi în tabere de copii, cu ce am și devenit faimoși cu tabere de copii, a fost bătaia cu făină, pentru că aveam... Să nu se înnece, ne-am înnecat, ne-am luat totele, în fine. Am avut atelierul de gătit pentru căței și gătește cu făină cu copii. Și copiii n-aveau răbdare. A început de la și după au început să arunce cu făină. Și ce mi-a venit mie, Denis, cu ideile? Zic, da, vreți bătaie cu făină? M-au umplut cu făină din cap până în picioare, zic, vreți bătaie cu făină? Stați că fac eu bătaie cu făină. M-am dus la magazin, am cumpărat 2 baxuri de făină, le-am pus în mijlocul curții, gazonul ăla mare, așa, și am zis, ok, hai să ne batem cu făină. Și ne-am bătut cu făină în loc să ne batem cu nu știu ce. Da, eram ca toate alea. Și după aceea m-au sunat... Să nu vă spălați cu apă, că faceți cozonac după. Nu, că am făcut și asta. Aia e partea amuzantă, că după aia, de la o tabără la alta, au avansat și au dat cu ouă, au dat cu apă, au dat cu muștar, au dat cu nu știu ce. Să pregătească pentru alegeri. Da. Și erau cu coc în cap, dar am făcut activitățile după bătaia cu făină, mergeam la râu și la lac, unde ne bălăceam. Ai văzut să se și spălau și după care duci la hairstylist să înveți să tundă, ca să ia coca de în cap. Fain. Copiii oricum se simt bine în murdari și în noroi și eu știu cum eram. Dar e un schimb de experiență. Tu ce ai învățat de la oamenii care vin alături de tine în tabără? Ai zis că ai învățat de la dresor, dar nu neapărat. Am învățat din experiență. Experiența m-a învățat și de la dresor, de la oameni și de la noi, chiar și de la mine și de la echipă sau așa. Ce zic, am învățat că lucrurile nu sunt chiar așa cum consider eu, pentru că eu, fiind fiu de veterinari cu căței toată viața, mie mi-a fost foarte ușor să gestionez căței. Tot timpul am avut mulți, i-am avut cu mine și așa. Și mi-am dat seama că trebuie să fiu mai empatic și să înțeleg omul care vine în tabără și să-l înțeleg că are anumite nevoi pe care lor le e mai greu să le satisfacă sau să nu satisfacă, să le rezolve decât îmi este mie. Și experiența ne-a învățat să ajutăm mai mult oamenii și să mergem direct la nevoia pe care ei o au. Oamenii cum se simt? Eu zic că se simt bine, pentru că foarte mulți avem un procent foarte mare de oameni care se întorc, tocmai... Deci ai feedback bun. Da. Și avem și o comunitate, adică noi, oamenii după ce pleacă la noi, rămân într-o comunitate în care comunicăm în continuu, povestim și încercăm să-i ajutăm oricât de câte ori au nevoie. Și se simt bine pentru că adică pe câini faci într-un fel fericiți, pe oameni le dai o mâncare bună, cum spuneam, o ciorbă cu tarhon, o zamă, așa, o zamă de salată, o chestie genul ăsta. Da. Exact. Sunt lucruri pe care... Tot cu afumătură, și aia, e cam grasă. Dar câteodată facem fără, că mai avem și vegetarieni. Exact, și pui doar ouă și fac. Exact. Fain. Da, încercăm să distrăm atât oamenii și căței. Pe căței ducem la pădure, scoatem la bălăceală, la lac, la râu, ei au locul. Le place apa, că la labrador știu. La ai mei, clar, că de asta le-am luat și pe fete pentru piscină. Efectiv, ea doarme în piscină, Lucica. Face puta. Are rampa și se pune pe rampă, până aici e apa și asta așa în apă și am niște poze cu ea, nu știu. Auzi, da, sunt unii câini cărora le e frică de apă? Da, cu siguranță. Și noi, ei sunt foarte asemănători cu oamenii, da? Că mă întrebai mai devreme. Cred că ăsta e cel mai important lucru sau cel mai mare lucru pe care l-am învățat în toți anii ăștia de tabere, că sunt foarte asemănători cu oamenii, cu copiii, cu nevoile noastre, cu emoțiile noastre. Și frici, exact. Dorințe, nevoi, da. Doar că e puțin diferită livrarea lor față de livrarea noastră. Păi tu asta faci acolo, ideea să înțelegi ce se întâmplă, limbajul, nu? Exact. Ei să comunice. De exemplu, acum îi vezi pe ei că s-au liniștit, au văzut când am ajuns, erau agitate, pentru că ele au crezut că am ieșit afară. Ok, când ieșim afară, ne jucăm. Și au observat din comportamentul meu, că m-au văzut că stau liniștit și că nu mă agit. Și dacă acum mă ridic, sau am pus mâna pe... Stai că nu pun. Nu, să nu vadă. Dacă pun mâna pe borsida cu recompensă, pe ce facem, ne jucăm, facem treabă, ești nebun, nu știu ce. Dar au văzut că stăm frumos jos și atunci e vorba de un parteneriat aici. Adică ele știu că după ce plecăm de aici o să primească liber, o să mergem la piscină, o să mergem la pădure, la nu știu ce, o să se distreze. Și atunci, ok, stăm și noi frumos și ascultăm ce vorbește Denis, pentru că știm că o să primim. Dacă e un câine care știe că nu o să primească, ăla e un câine care o să se mai agite puțin. Și
Revin iarăși pentru căței și oamenilor, noi ne bazăm foarte tare pe un parteneriat între câini, adică de asta promovăm metodele pozitive de dresaj, încercăm foarte tare să obișnuim oamenii să învețe să satisfacă și nevoile câinilor, nu doar nevoile noastre. Ca să fie un parteneriat trebuie să fie un pic 50-50, adică să dăm și noi, să dea și și primești, să și dai. Exact, așa. exact. Dar, de exemplu, pe câinii care au probleme, de exemplu, cum am zis la început, frică de apă, poți să-i faci cumva să îi adaptezi, adică să treacă puțin peste, apropo de psihologie. Clar, da. Păi acum depinde și de... Te văd și pe alții, știi cum sar, hai că poate e bine. Da. Depinde acum de problemă, depinde de context. Ca și oamenii, câinii sunt diferiți. Fiecare individ este diferit. Chiar dacă este din rasa labrador, fiecare labrador în sine este un individ diferit. Aici putem să luăm și din punct de vedere medical sau psihologic și așa mai departe. Ei pot fi învățați, să zic așa, prin expunere, dacă vin în tabere sau la, că spuneai de not. Am avut, acum am aminte, am avut foarte mulți clienți în care au venit și mi-au zis, păi, să învață și mie câinile să noate, că am auzit de la vecina din parc că i-a învățat câinile să noate. Și zic, păi, n-am făcut nimic, că efectiv... Am învățat singur. Nu, și ce am făcut? Am intrat în apă cu câinele. Păi da. Adică zic, ok, cum vrei să înveți câinile să noate? Intră și tu în lac cu mine și o să învețe și câinile tău să noate. Adică el cum știe instinctiv. Și pisica noată. Hai, pe bune. Nu le place lor apa, dar ele noată pisicile. Da, ca să se salveze. Dar nu noată de plăcere unele. Merg frumos, n-am nicio treabă. Deci ele pot să noate. Acum mergem și pe direcția asta de pisici. Urmează să avem prima tabără. Vreau să te întreb la început. Da. Pisici, nu? Ba da, urmează, cred că nici în... Copii și pisicile lor sau? Nici în lume nu cred că s-a făcut tabără de pisici până acum. Nu sunt sigur, n-am făcut research-ul, nu bag mâna în foc, dar în România sigur nu există. Pui plasă de aia, că astea zboară, să duc. Bine, aici e un pic constant așa de marketing. Facem tabără de pisici, dar fără pisici. Pisicile sunt niște animale mult mai solitare, ele au nevoie de locul lor, nu le place să le schimb mediu și atunci nici nu le place să socializeze atât de mult cât le place câinilor și atunci nu o să facem o tabără de pisici în care o să aducem pisici. Cred că faci tabere pentru oameni care au pisici mai bine, să-i mentalizezi puțin cum să suporte sau cum să... Practic va fi o tabără de căței pentru cei care au și pisici acasă. Și vor fi niște japonezi. Da, o să fie o tabără de căței în care vorbim de pisici. Și e prima oară, o să vedem și fain. Trebuie să te adaptezi. Asta e mie îmi place din ce mi-ai spus tu, că ai învățat aia și toate te-au dus ca și bătaia cu făină la ce rezultă ai, trebuie să spălăm, hai în apă, deci toate duc ca o cascadă, exact, ceea ce înseamnă fan și divertisment, e foarte fain asta. Da, mulțumim. Tu ai zis de apă și de mare, dar ai și la munte niște locații, niște dog friendly, nu pet friendly. Da, avem o locație permanentă la munte unde organizăm taberele de vară și de iarnă la munte. La începutul verii și la finalul verii mergem la mare, iar între ele suntem în mare parte la munte și cazarea noastră de la munte este dog friendly sau super pet friendly, cum ne place nouă să spunem, pentru că efectiv adică căței au, cred că mai puține reguli decât au oamenii, să zicem așa, adică au voie să facă cam tot ce vor. Bine, într-un spațiu adecvat. Au undeva la 4.000 de metri pătrați, o curte foarte mare, salonul înăuntru este foarte mare, iarna facem și dresajul la interior, adică în caz că plouă sau așa, da. Deci, și faceți și trasee, ceva, drumeții? Sigur că da. În fiecare tabără este câte un traseu, îl adaptăm în funcție de gașcă. Dacă vedem că sunt oameni care dorni să urce puțin mai mult sau cărora le place să facă un traseu mai lung, atunci mergem mai mult. Și acum încercăm să facem și taberele diferite. Am avut tabără de hiking în care avem din start, să știe lumea că vine pentru un traseu mai lung. Iar acum ultima tabără de ciupercăreală, așa am numit-o, în care mergem, culegem ciupercile, le alegem pe care sunt bune și așa. Te pricepi? Da. Și le și gătiți, bănuiesc? Da. Doar că culegem cele mai simple ciuperci, gălbiori și hribi. Hribi, sunt geniali. Sunt cât de cât ușor de recunoscut. Îi culegem, venim acasă. Tocăriță călugărească. La ceaun, frumos, la foc, afară. Exact, da. E ce trebuie. Mămăliguță faci? Da. Nu prea sunt eu artist la mămăligă, dar dacă trebuie o fac.
face altcineva, care e problema? Da. Oricum, în mare parte și eu gătesc, adică mama se ocupă de mic dejun și prânz, eu mă ocup de cină. Seara tot timpul vârt în ceaun și mai vorbesc cu oamenii, mai explic de un câine ce a făcut, Foarte ce nu știu fain, ce. Adică e o experiență completă. Adică, practic, la noi dacă vii, e ca și când ai venit la mine acasă și mama te servește. Dacă vii într-o tabără, vii exact feeling-ul ăla și exact senzația este. Te simți, Te simți acasă, te simți din familie, pentru că asta ne și dorim. Dog Scouts ne dorim să... De asta n-am vrut să fie neapărat un business sau să fim un eveniment pur și simplu. Ne dorim să creștem o comunitate, să formăm o familie și oameni cu care să ne revedem și, cum ziceam și la început, foarte mulți din clienții pe care i-am avut de 7-8 ani de când facem tabere ne-au devenit prieteni și colaboratori sau prieteni buni apropiați. Noi am aflat de tine, de cineva care a pus tine în tabără, a fost la noi și ne-a povestit. Da. Așa că, uite, se duce bușorei, dar... E așa și trebuie, asta a fost și planul. Da, e foarte fain că ești ardelean 100% sau... E o poveste puțin mai lungă, sunt născut în Roșirii de Vede, mama... Aici la Dunăre, la Alexandria. Da, la Alexandria, da. Tata e de acolo, mama e din Ardeal, dar am copilărit toată copilăria în Ardeal, am stat puțin la București, dar dacă mă întrebi așa și să-ți răspund sincer, da, mă consider ardelean. Da. Păi nu... Îmi place foarte mult Ardealul și vreau să promovez mai ales țara Făgărașului, zona noastră acolo. E superb acolo și cei pe lângă, cetățile. Colinele Transilvaniei, avem și muntele și mă implic destul de tare sau cât de mult pot în promovarea zonei și tocmai de aia vreau să promovez și produse locale, autohtone și așa la mai pachet. Da, exact. Peripeții ceva mai puțin plăcute sau ciudate sau haioase, nu știu? Băi, se întâmplă cam în fiecare, cu câinii, cred că e cam la fel cum sunt și cu copiii. Se întâmplă să avem clingiuri sau să fie mărâieli sau să fie certuri, doar că în timp, cum spuneam așa, că am învățat să le văd, adică acum, dacă la începutul taberelor, când auzeam un lătrat sau mărit, săream și eram, aoleu, care mârie, care face, care nu știu ce. Acum, efectiv, dacă aud doi câini că mârie, deja știu ce urmează, ce mărit e, ce fel, cum se uită câinele, adică am ajuns deja să citesc foarte, foarte repede. Și tocmai de asta, cum spuneam, tot timpul ne asigurăm că avem oameni suficienți sau oamenii potriviți în tabere. Dacă simt că nu fac față, tot timpul voi chema ajutoare. Nu vreau nu mă intitulez dresor, nu mă intitulez psiholog sau de animale sau alte am lucruri. înțeles, ai și spus foarte frumos. Tocmai ca eu sunt organizator, eu mă ocup de gestionarea cățeilor, dacă am nevoie de ajutor îmi aduc ajutoare. Exact. Doar că la noi un lucru pe care încercăm din ce în ce mai tare să-l facem este să promovăm dresajul pozitiv și... Pozitiv? Există dresaj negativ? Nu există neapărat dresaj negativ, există dresajul pe care noi nu-l promovăm, să zic așa, că nu e mai dur sau ce? Da, dresajul dur prin care practic îl faci pe câine să-i fie frică ca să facă un lucru. Adică zgardă electrică cu ceva? Zgardă electrică, zgarda aia strangulantă cu care îl tragi de gât și noi promovăm foarte tare libertatea câinelui, adică câinele trebuie să vrea să facă... Înțeleagă și să facă de bucurie. În primul rând trebuie să comunicăm. Ca să comunic cu câinele trebuie să mă duc eu pe mine, eu trebuie să învăț, să citesc semnele. Te-a pălit vreodată să faci dresaj ca lumea, să fii dresor? Mă pălește, cred că în fiecare zi. Dar n-ai timp? Da, nu mai am timp, din păcate. Acum există nomenclatura în Ministerul Muncii, poți să te faci dresor cu act în regulă. Doar, din păcate, cum spuneam chestia asta, orice entitate poate să formeze un dresor, dar nu spune cum formează un dresor. Poți să formezi un dresor care face dresaj cu bâta. Legea te lasă să faci chestia asta. Nu spune nimeni că dresajul se face într-un anumit fel. Sau în fine, nu știu, vorbesc. Dar să ai o pata la mazii. Da, să ai o chestie la mână. Da, nu am nevoie de chestia asta pentru că nu o să profesez niciodată. Ce mi-ar fi plăcut sau ce mi-ar fi plăcut dacă era pe vremea când am făcut de facultate, atunci, era etologia. Și de ce nu faci? Am avut un etolog acum... Pe cine? La Cluj, unde? La Cluj. Tipul de la PetStaff, Da. medico-veterinar specializat pe comportament. Da. Sunt partenerii noștri. Alin Baron. Alin Baron, da, exact. Așa. Era chestia cu psihologia și cu etologia și... Exact. În momentul când am văzut că la Cluj s-a făcut, s-a făcut partea asta de etologie, doar că este la licență, trebuie să fii prezent, n-am cum să mă împart și București, Făgăraș și Cluj. Poate la un
moment dat, când o să deschidem ceva la Cluj și mi-ar fi plăcut foarte tare să fi avut această opțiune în facultate sau când m-am apucat eu să fac facultate. Dar văd partea bună a lucrurilor că sunt mulți care au șansa să facă acum și se vor educa mai bine. Băi, știi cum e până la urmă? Și etologia, și psihologia, și toate astea înseamnă un miliard de observații ale altora care s-au adunat pentru o găurică mică și s-a făcut o știință. Până la urmă, tot dăm experiențe. Clar. Tu îți faci observațiile tale, experiența ta, acum tot aia e până la urmă, știi cum e. Nu e ceva, ție ți-e suficient la cât și nu ai timp și nu vrei să te cu diplome. Da, nu cred în așa ceva. La mare nu e mai greu decât la munte? E mai greu dintr-un singur punct de vedere că nu avem atât de multe lucruri de făcut. Și sunt meduze. Da, când sunt meduze, ea de fapt, eu cred că e prietena meduzelor. În fine, e mai greu la mare de gestionat căței, să zic așa, sau să găsim locuri potrivite pentru noi. La munte, asta sunt și eu, cred că mai mult fan. La munte ai mai multe lucruri de făcut. E pădure, găsești o ciupercă, un râu, în fine, ai multe lucruri. La pește nu poți să-i duci, nu? Au fost. El cel puțin merge cu mine la pești. Ai și cu pești pescar? Da, mai merg și la pe unde când am timp. Pe unde? La Olt, la noi, la Făgăraș, merg pe Olt sau în Delta. Mergem, am avut și tabere în Delta, facem și tabere. Da, am făcut vreo 3-4 ani, cred. Plimbați cu caiacul? Mergem cu barca, am fost plimbare cu barca, toți căței în barcă. Bine, cei care se acomodează și sunt ok, sunt căței cărora are frică și atunci pe ei lăsăm la cazare. Iarăși, repet, nu facem nimic doar de dragul de aoleu, vreau să merg cu barca, trebuie să vii și tu câine. Nu, dacă câinele nu-i place să meargă cu barca sau se vede clar că nu-i face plăcere, ok, câinele rămâne la cazare sau și stăpânul. Sunt stăpân care, ok, eu renunț la plimbarea cu barca de astăzi pentru că câinele meu nu-i place. Câinelui meu nu-i place. Da. Și atunci, asta e comunitatea, ăștia sunt oamenii care vin cu noi. Se diferențiază într-un fel singur. Nu vin oameni care sunt genul ăla, care vii cu barca acum, că eu vreau cu barca, vreau să fac poză cu tine în barcă sau ceva de genul. Da. Fain, ce zici tu e foarte, da, deci e puțin mai greu la mare. Tu ești de la Făgăraș, la Poale acolo, la... Poalele Munților, da. Urci pe munte? Da, urcăm. Cu câinii de stână ce facem? Da, e o problemă controversată aici cu câinii de stână. Noi de fiecare dată când ne întâlnim cu câinii de stână sau și problema cu ursul, cu ursul. Da, mergem foarte des în gașcă și în gașcă când mergi e puțin mai greu să se întâmple acele accidente. Ai ceva spray-uri, chestii, avem de siguranță la noi, dar nu le-am folosit, nu ne-am întâlnit niciodată cu ursul, pentru că eu când plec singur merg cu vreo 5 câini. Apoi dacă merg cu tabăra, suntem deja vreo 10-15 câini. Da. Și în momentul în care ursul ne simte de la distanță, nu mai vine el către noi. Când trecem pe lângă o stână sau pe lângă la cabana la Valea Sâmbetei, urcăm de obicei și este Mureș, îl cheamă, un ciobănesc, care când urci pe dreapta e o cabană. Și tot timpul trecem sau Mureș. E o cabană, nu e stână. Da, e cabană. Și trece să vă salute. Nu, el vine, latră până la un anumit perimetrul lui și acolo se pune în poziția lui și ne latră. Și eu opresc pe toți oamenii, eu trec cu papi, că el e cel mai mascul așa, eu trec cu el, iar lui Mureș, uite, vezi că o să trecem noi pe aici, mă pun în fața lui Mureș, Mureș se uită, mă latră, dar eu nu trec nu intru în perimetrul lui. Da, exact. Eu te respect pe tine, mă respect și tu pe mine. Și pe urmă chem oamenii și trec toți oamenii frumos și trecem de Mureș. Și toată lumea câini în lesă, nu mai dăm drumul la câini liber, evident, câini în lesă și trece foarte ușor. La fel am trecut. Mureș deja s-a obișnuit cu voi acum, e puțin educat, așa să zic. Da, n-a mai fost de mult, acolo merge mai mult iarna, dar acum au făcut pe acolo, construiesc un hotel și nu, în fine. Ce vreau să mai zic de stâne, am trecut cu o amuzantă, să zic așa, în care nici eu n-am crezut că trecem prin chestia asta. Era un drum, urcam pe dealuri, toamna și primăvara mergem pe colinele Transilvaniei și urcam pe un deal, așa urcare, în dreapta stâna, dar era drumul și efectiv aici era stâna. S-au pus toți câinii, dar la 2 metri de noi și a făcut linie. Și își păzeau oile. Dar nu se mișcau de acolo. Noi cu 20 de câini, efectiv, toți frumos în les, am trecut, câinii noștri n-au zis nimic, aia n-au zis nimic, efectiv, salut, am trecut pe lângă ceva. Era ca războiul rece, știi? Bine, evident am stat eu între ei, adică m-am pus și ideea este că dacă îl transmiți câinilor din poziția corpului și le arăți că nu vrei să le faci rău, dar în același timp nici nu vrei să fii prieten cu ei sau prieten. Hai să păstrăm distanța. Ei vor înțelege. Și la fel și cu câinii de stână. Dacă te duci alergând sau treci cu bicicleta pe lângă un câine de stână,
el intră în vânătoare, are alte chestii acolo. Au fost, eu te întreb pentru că știi că au fost și cazuri nașpa de-astea cu câini, omorâți de câini de stână și... Da, din păcate se întâmplă și la noi în zonă, s-au mai întâmplat pentru că iarna stânele coboară și noi în locurile unde mergem de obicei vara și nu avem niciun câine și așa, iarna ne întâlnim și apar de nicăieri, dar la fel, ne comportăm cu ei în așa fel încât să înțeleagă că trebuie să păstreze distanța, încercăm să verificăm terenurile și locațiile unde mergem dinainte. Priori, exact. Adică eu tot timpul ies cu ai mei la plimbare, pe ei bag la înaintare, ei sunt câinii mei de lucru, să zic așa, adică dacă e ceva... Dar ei știu deja să facă lucrurile astea și știu deja terenul, zona și mai departe. Da, ei sunt obișnuiți. Uite, mă uit la ei cu dor ca niște castraveți aici, ca niște omlete. Dacă mă ridic, îmi da drumul la scandal. Lăbuțele, pernuțele sunt afectate de mers pe piatră? Pot fi, depinde cât și cum este învățat câinele. Dacă e un câine care stă la apartament și îl scoți la 20 de kilometri pe piatră... Și face manipezi toată ziua, Cu el merg iarna, mergem și la schi. De fapt, cu toți am fost la schi. Nu, viață, nu... Ba da, asta vreau să zic, la el, cum are foarte mult păr între pernițe, face niște bulgări și acum am cumpărat ghetuțe. Are niște ghetuțe. Și poate să meargă, zici că e Bambi pe gheață, așa? Păi le-am testat și da, merge. Acum e prima iarnă în care vom merge, dar iarna facem hiking, urcăm, eu cu placa în spate și pe urmă coborâm pe placă și ei după mine. Amândoi? Da, toți. Și pe pârtie. Tot asta urmează, să facem o tabără la schi. Și să vină lumea... Cu ochelari frumos. Da. Nu, pe ei lăsăm la cazare, dar o să le oferim oamenilor un fel de... Cuvântul în față. Da, el face așa, el e cu Uite ce faci. Da. Bă, e genial cu ce faci, bravo. Îmi place că nu ești foarte rigid, n-ai o chestie strictă și tot timpul te adaptezi și îți vin idei și vrei să le aplici. Și asta e o chestie foarte mișto, e ca o mâncare care are etape, știi, până să face bună. Și după care zic, să o adaptezi și să... Tot timpul ești în continuă mișcare, ceea ce e foarte bine pentru tine. Cred că asta cred că e ingredientul... Și pentru cei care vin. Da. Cred că ăsta e ingredientul suprem, să zic așa. Îmi place să și gătesc, îmi place tot timpul să creez și vin dintr-o parte artistică, creativă și într-un fel am zis că evenimentele trebuie să-mi atingă și partea asta și atunci încep tot timpul să vin cu lucruri noi și cred că viața câinilor, dacă nu o faci interesantă și nu vii tot timpul cu lucruri noi... Tabără de pictură pentru câini. Da. Știi că cu lăbuțele, cu nasul, cu pață, facem niște chestii pe acolo. Niște tăvărești, cerneale, arunci, nu știu. Am făcut de Crăciun, avem tabăra de Crăciun, am făcut un aluat din făină cu apă și cu sare și le-am pus lăbuțele și pe urmă le-am făcut glob. Le-ai copt, fain. Da. Fain așa, da. Bă, mișto de tot. Ce să zic, îți mulțumesc din suflet că ai venit, că ai făcut un efort să vii cu 3 beleuzi la care acum sunt șlampeți acolo sau dorm ca plăcintele. Așa, baftă în continuare să ai oameni de calitate și profesioniști lângă tine, ca așa ți să ridică, nu pui oricine, exact. Așa, și să îți mărești cât mai mult clienții. Salutări de mâini Doamnei și salutări tatălui tău. Mulțumim. Așa, cu ceaunul ăla, mi-a plăcut faza. Bun. Încă o dată, mersi din suflet și te mai așteptăm. Să știi, cu drag. Venim și cu tura nouă de căței. Exact. Dragilor, noi ne revedem sâmbătă viitoare la ora 13, trecute fix aici la Digi Animal Club. Sunt bineveniți și oamenii, că așa e ideea. Până atunci să aveți o după-amiază fabuloasă. Ciao! Băi, Trezilea! Hai, sus! Move, bitches, move! Trezilea! Get up!